merge. O deschizi după butonul ăla și apeși pe ăla. Am păsat de 4 ori. Arată rec? Acolo, cu roșu? Da. Așa. Îi prinzi? Da. Filmezi? Da. Așa. Adu-mi aia, Ce? sacadera. Dar nu pot să mai filmez. N-are nimic. Dar nu opri. Nu opresc. Am filmat 2 filmulețe. Haide, adu ăla. Mai filmează? Da. Îl opresc? Stai mare. Îl opresc? Nu. Camera. Filmează, filmează. Așa. Dacă pot să țin. Gata? Minut 32, minut 33. Mult. Stai mare. Da? Ia asta. Ia uite. Eu nu-l văd. Uite-l în apă. Îl filmez? Filmează-l pe el, da? Poți să-l filmezi. Uite, ce mare. Da? Da. Uite, mai animalul. Gata, e bucuros, nu? Da. Ia asta. O, ia-o, ia-o, da. S-a dus.